Semiremorca a ajuns la noi după un accident grav. Au fost avariate panoul frontal, montanții și grinzile cadrului, porțile din spate și sistemul de prelată. Structura a fost afectată, iar geometria cadrului deplasată. După o defectare detaliată, am decis restaurarea cu înlocuirea parțială a elementelor portante. Panoul frontal a fost demontat împreună cu montanții avariați. Am consolidat cadrul, am restaurat grinzile longitudinale și am reparat sau înlocuit montanții deteriorați. Panoul frontal a fost complet dezasamblat, reparat, reasamblat și montat la loc. O atenție specială a fost acordată porților. Acestea au fost complet demontate, elementele deteriorate au fost înlocuite, după care porțile au fost reasamblate și instalate. Sistemul de tensionare al acoperișului și al prelaturilor laterale a fost complet restaurat. Au fost montate prelatele pentru acoperiș laterale, iar bara de protecție spate, protecțiile laterale și punctele de fixare ale cadrului au fost reparate și consolidate. În rezultat, semiremorca este complet restaurată, geometria este corect aliniată, structura este consolidată și pregătită pentru exploatare ulterioară.